Doamnelor și domnilor, bună seara și bine ați revenit la o nouă ediție a emisiunii Arena Sportivă. Alături de mine în această seară este profesorul și antrenorul al Clubului Sportiv Școlar Zalău, Nelian Ianchiș, un om care a reușit să aducă performanțe pentru județ, pentru municipiu, atât ca sportiv în cadrul acestui club, cât și ca antrenor. Domnule profesor, bună seara și bine ați ajuns în studioul Sălăjanul TV. Bună seara dumneavoastră și telespectatorilor dumneavoastră și bine v-am găsit. Domnule Nelian, știu că de curând au fost acele campionate naționale rezervate juniorilor 1, sigur înainte au fost pentru senior, pentru tineret, urmează de junior 2. Unul dintre rezultatele sau una dintre performanțele pe care le-a obținut Sălajul la acest început de an, secția de atletism, este și medalia de bronz obținută de Raul Crecan în proba de 800 de metri. Cum a fost pentru Raul, pentru dumneavoastră, de pe margine? Da, într-adevăr, luna februarie a fost o lună plină, ca să zicem așa. A avut loc la București campionatele naționale de senior și tineret în data de 20-21 februarie. La o săptămână s-a desfășurat campionatele naționale de junior 1 la București, că din păcate în țara românească doar acolo și la Bacău avem sală de atletism și astea sunt cu semnul întrebării că nu sunt omologate. Și a avut Raul Crecan, dacă m-ați întrebat, el a avut o comportare bună, dar totdeauna se poate și mai bine. Dacă la campionatul național de tineret și seniori am pierdut medalia de bronz în proba de 1500 la 0,6 sutimi, și anume sportivul care a obținut medalia de bronz a alergat 4:00:06, fiind în seria tare, unde oricum vrând nevrând te duce plutonul și ai un plus, ca să zicem așa. Crecan Raul, din seria a doua valorică, a alergat 4:00:12 de unul singur. Deci dacă avea și el un pic cu cine să-l ajute, era departe. Dar un loc 4 la nivel de, el fiind junior 1, un loc 4 la nivel de tineret, eu zic că e un loc în sală mulțumitor, având în vedere condițiile de unde mergem, de pe asfaltul din Zalău și piste când putem și cum putem, fără condiții specifice de pregătire. La junior 1, după prima zi când a plecat prost în cursa de 1500, unde ne așteptam și acolo la un rezultat bun, după prima zi când a plecat prost, a avut niște clinciuri în cursă, vorbesc de chestii tehnico-tactice. Da, sigur. A doua zi și-a revenit, s-a montat și am reușit un loc 3, medalie de bronz, mulțumitor, dar și aici cu mare semn de întrebare. Alergând în seria întâia valorică, a fost la bătaie cu Mițurcă de la Iași, care pe grătar, la sosire, au alergat 1:56:57 Mițurcă, 1:56:61, deci e vorba de 400 în Crecan. Antrenorul de la campionului care a câștigat proba de 800 de la Târgu Jiu a optat pentru sportivul de la Târgu Jiu, Gheban, care a și câștigat, care pe departe se vede că e cel mai bun, a optat pentru seria a treia, unde a avut cine să-l ajute și a câștigat concursul. Și din prisma asta am venit pe locul 3, dar tot așa de bine se putea veni cu medalie de argint. Un loc mulțumitor, având în vedere sezonul de sală și sperăm la mai mult în aer liber. Spuneați la un moment dat de acele grupe valorice care se fac în concursuri. În funcție de ce se fac? Care sunt criteriile? Seriile valorice se fac în funcție de timpii realizați de sportiv în momentul respectiv. Și anume, timpii realizați în sezonul anterior, în aer liber, dar cel mai mult se ține cont de concursurile preliminare, ca să zicem așa, cum e la noi concursurile de etapă. La noi sunt 2-3 concursuri înainte de campionatul național de senior și tineret, etapa 1, etapa 2, începând cam din la mijlocul lui ianuarie, mergând în continuare, sunt din 2 în 2 săptămâni sau 2-3 săptămâni, depinde, până la campionatul național, sunt vreo 2-3 etape. Și în funcție de timpii realizat în cele 2-3 etape la care se participă, se fac seriile valorice. Da, au fost și în anii anteriori aceste etape, practic faze preliminare până la campionatul, până la finala campionatului național. Deci înainte de un campionat național totdeauna se țin etapele de cale. Dacă înainte se numeau Grand Prix-uri,
cum a s-o denumit, s-o schimbat denumirea și campionatul național, etapa 1, etapa 2 și așa mai departe. Știu că alături de Raul, chiar dacă rezultatul lui pare a fi de departe cel mai bun, e o medalie până la urmă, au fost și alți sportivi din cadrul clubului, au participat și la alte probe, au organizat și echipă, la un moment dat au alcătuit o echipă la ștafetă de 4x2. Da, deci inclusiv la campionatul național de tineret am reușit, pot să zic din păcate, că ne repetăm cu din păcate, am reușit să fac o echipă, prea puțin ajutor din partea colegilor, pot să zic. Deci toți cei 4 care sunt în echipă sunt sportivi antrenați de mine. Asta e un alt subiect, vă întrerup, e un alt subiect delicat despre care vom povesti. Să-l discutăm și asta. Da. Au reușit un comportament foarte bun, chiar neașteptat. Un component am alergător de 3000, care e o piesă slabă în angrenajul echipei, și am venit, ne-am clasat pe locul 5 la nivel de tineret, toți fiind junior 1, inclusiv în echipă având un junior 2. Aceeași figură frumoasă am reușit-o și am câștigat seria 3-a valorică la nivel de junior 1, care am ținut un loc 6. Deci, inclusiv în atletism, în afară de echipele de handbal, volei care le avem în club, uite, cu atletism am reușit și ne-am clasat de 2 ori în primii 6 în țară, care eu zic că e un rezultat bun din punct de vedere a unei echipe. Au mai participat la tineret, o comportare foarte bună a avut-o Parge Robert, care lucrează numai din toamna acestui an. De fapt, el a fost descoperit înainte ca și la nivel de copii, dar întâmplător viața așa e, a avut un accident și atunci a întrerupt mișcarea sportivă și a revenit și din toamna anul trecut a reluat antrenamentele și a avut o comportare foarte bună, realizând timpul ce discutam mai înainte pentru a prinde prima serie, care în seria de la 400 îți doar 3, maxim 4. Deci reușind în primii 3 timpi și a prinde seria valorică cea mai bună. Dar nu tot așa de bine mă pot lăuda după o săptămână, campionatul național de junior, unde a făcut, ca să fiu sincer, să nu fiu dur, o mare prostie. Neascultând de pe margine, făcând doar ce vrea el, a făcut o cursă tactică dezastruoasă. Și vă și explic. Deci, având al 3-lea timp în finală, alergându-se pe culoare, timpul cel mai bun îl are culoarul 3, timpul 2 se pune pe culoarul 2, asta e o recompensă, să zicem așa, a sportivilor, a federației care este asta, și el, având al 3-lea timp, l-a pus pe culoarul 4. De când am văzut seria după validare și după ședința tehnică, de când am știut seriile, într-un am discutat cu el până la ora concursului: Robi, ești pe primul culoar, ăia l-ați în spate, primul culoar având diferența de turnante, de 2 turnante, ai grijă, pleacă. Pleacă, că ea vin din spate și nu-i vezi până asta. După cum l-am simțit, a avut o frică să nu se taie pe final. Asta e o problemă la mulți atleți și nu m-a ascultat. În prima turnantă, deci aproape nici 50 de metri, cei 2 din spate l-a prins. În primul tur a avut deci nu un avans, cum să zic, devans. Deci a rămas în spate aproape 8 metri, în care se recupere în turul 2. Da, eu înțeleg, se puteau recupera, dar nu alergând cu cei mai valoroși sportivi din țară. A reușit și a ajuns la diferență de 50-23 locul 2, în serie, mă refer, și 50-26, 3 sutimi, el. Dar din seria a doua valorică a venit unul cu același timp 50-23 și am rămas, ca să nu-i zic mai bine, știți care e, locul 4. Da. Și uite așa, din două... E un loc ciudat, în atletism, să nu spunem altfel, sigur că da. Suntem învățați, de-aia e frumos atletismul, de-aia e frumos și palpitant și ăsta, dar ne-am dat medalia din mână, că așa am și spus, ne-am dat medalia din mână, putea să fie chiar de aur, cadou. Ca după cursă, inclusiv colegii, discutând cu colegii de la Cluj și ăsta, domnule, ce a făcut? Ce a vrut? Domnule, dacă era atent și era lângă ei, bătea. Deci puteam să fim liniștiți, toți au spus-o cu medalia de aur. Dar așa,
Practic, nerespectarea indicațiilor de pe margine l-a costat o medalie. Din păcate, de multe ori știu mai mult ca noi. Da. Și generația de astăzi, ce să faci? Da, e o generație ciudată, îi putem spune. Dar un rezultat foarte bun, având în vedere de când lucrează și cum, și cu mari speranțe pentru vară. Vară, în primii 4, după discuțiile cu membrii din federație, primii 4 sportivi s-ar putea să formeze ștafeta națională a României pentru campionatul mondial de juniori. Până la vară mai avem de muncit. O comportare foarte bună, tot pentru Parge Rover, a avut a doua cursă de 800. S-a clasat pe locul 5 la juniorii mari cu 1,57 chiar nu-l găsesc acum din memorie, 1,57,61, deci 1,5, un timp foarte bun, locul 5 la nivel de juniori mari în sală, a doua cursă alergată în sală. Deci copilul e talentat, e muncitor, e harnic, doar trebuie să mai învețe să mai asculte. Am înțeles. Mai am cei participanți la nivel de, dacă toți suntem la capitolul participant la campionatul național, să-i amintesc pe toți. Am mai participat Oneș Andrei, care a fost componenta echipei și a alergat proba de 1500, Oneș fiind un alergător de distanță mai lungă, cam acolo e valoarea lui unde s-a clasat. Și Florin Matei, antrenat de Monel Sabău, care și Monel e proaspăt în clubul sportiv școlar, numai din toamnă lucrează, care a dat 11,05. La aruncarea greutății. La aruncarea greutății, da. Aș vrea să-l amintesc pe juniorul 2, care e componenta echipei și s-a clasat pe locul, a participat la locurile care le-am spus cu echipa, Florin Fucică, care a avut 3 competiții în anul ăsta în sală, la fiecare și-a făcut record personal, plecând de la 56 și ultima cursă a fost 53,98. Exact aceeași poveste e și în cursa de 800 de metri, de la 2.11, 2.06, 2.03. Dacă mergem în ordinea asta descrescătoare, la undeva la 2 minute 1.59, se bate pentru medalie săptămâna viitoare la București, în 5-6 martie, la nivelul cadeților. Dar, după cum știm, cursa e cursă, jocul e joc la jocuri, ne așteptăm la orice, dar poate să facă o surpriză plăcută, doar să fii atent și... V-am înțeles. Aș vrea să ne întoarcem puțin la Raul Crecan, un sportiv care sunt convins, sau cel puțin îmi doresc să auzim și în viitor despre el și despre performanțele lui, nu doar la tineret, ci și la nivel de seniori. Cum l-ați descoperit pe acest copil și în ce an? Deci, umblând la selecție, ca cei care la noi e permanentă și asta face parte din meseria noastră de profesori antrenori, am ajuns la Școala Generală Porolisu, unde am avut o relație foarte bună. Eu am terminat acolo ca elev, clasa 8-a, și inclusiv de acolo m-am lansat în cariera de sportiv, ca să spun așa. Am avut o legătură foarte bună cu doamna profesoară de acolo, care mi-a fost și mie profesoară, doamna Cosma Silvia, care acum e pensionară. Și toți copiii care fac la vârsta aia, deci o vârstă foarte mică, vârsta de junior, de copil 2, aia e o vârstă care undeva înseamnă clasa a 3-a, care fac un pic de mișcare, deja se vede, care lucrează la ora de sport cu colegii care într-adevăr lucrează, deja îți sare în ochi, dacă ai un pic de ochi format. El, făcând fotbal, sincer, l-am furat de la fotbal. Sportul tradițional. Toată lumea merge pe fotbal, da. Că asta e, dar văzându-l că se mișcă bine, am reușit l-am văzut ca și copil 2. A venit, emotiv. Vârsta aia, a venit, n-a mai venit, s-a dus și la fotbal, le-a făcut, uite, așa în paralel. Am insistat, am luat legătura cu profesoara, cu părinții și până la urmă îl laud că e crescut de mine și ăsta, e un copil bun. Crecan e un copil bun din toate punctele de vedere. Și disciplinat. Și pare un copil serios. Și disciplinat și oricare dintre profesori sau dintre cei care le cunosc, un copil cu bun simț, bun și muncitor. Venind făcând mișcare, pot să zic deja, pot să spun, un sportiv longeviv. La noi în atletism se practică foarte mult, din păcate. Dorința asta de medalie se muncește, se trage pe copii, aleargă la nivel de copii și nu mai ajung juniori. Dar după cum ne uităm așa
în urmă și vedem, Raul este medalia de la nivel de copii și uite că încă mai e medalii și la nivel de junior și eu sper să ne ia mai departe, la nivel de junior mari, care putem număra 2, 4, deja 6 ani și eu sper să ia și continuare. Deci, așa ca să aduc aminte de niște rezultate, la nivel de copii a luat la proba de 2000 de metri pe pistă argint. În mare am continuat la junior 3 unde am câștigat aurul la sală în 3000. A venit pe locul 2 la cross. Deci a fost mic, i-a plăcut lungul ăsta. Crescând mai mare, stăm uite așa și eu de multe ori sunt în dilemă ce probe să-i dau neapărat să fugă. Dar e un sportiv care dacă muncește, face față la o paletă largă de probe. Ceea ce mai rar se întâmplă. Mergând mai departe, am avut niște rezultate bune la nivel de junior 2, unde a reușit inclusiv niște participări internaționale. Da, despre care o să povestim probabil mai dacă vreți le las departe, mă duc cu cele naționale. La campionatul național de sală la 800 de metri a luat bronzul. La nivel de junior 1, acum bronz. Am avut în anul trecut la nivel de junior 1 primul an, fiind și dublu legitimat cu Liceul Sportiv Amaiancu, am luat medalie de aur cu echipele la cross, la Craiova, am luat medalie de argint la tineret cu echipa de semi, am medalie de argint la juniorii mari. Deci, medalie de care o să discutăm probabil un alt capitol la nivel de școlare. Campionatul național școlar. Da, sigur, chiar urma să vă întreb și o să discutăm de asta. Despre performanțele școlare, pentru că știu că a realizat rezultate, a obținut medalii și la competițiile școlare. Deci dacă le separăm așa, Raul putem zice că e unul dintre sportivii sălăjeni care poate spune exagerat, dar e unul care a scris istorie. Și vă spun asta cu datele în față. Deci, la nivel de gimnaziu, el a avut, în clasa 7-a, când e mai mic, a avut participare care a venit pe locul 5 și la Olimpiada Națională a Sportului Școlar la cross și în clasa 8-a a câștigat, e primul titlu de campion al Olimpiadei Naționale a Sportului Școlar la gimnaziu. Cum a continuat cu școlarele unde a luat medalie de bronz anul trecut și are, până în prezent, are și la nivel de liceu, la campionatul național, la Olimpiada Națională a Sportului Școlar, are 2 participări. Sperăm că și anul ăsta să Până la urmă, cred că, dacă nu greșesc, este primul sportiv medaliat la un campionat național școlar. Vorbim de sălaj. După câte știu, e primul campion. După câte știu, înainte a fost crossurile, pionerele și astea. Acolo au mai avut. Ăla e tot la nivel școlar. Acolo au mai avut medaliați, dar campion nu. Au fost, dar sub denumirea asta la Olimpiada Națională a Sportului, e primul medaliat, e primul campion. Sub altă denumire care a fost tot competiții școlare, cum a fost crossul pionerele pe vremea altă, și asta mai avem medaliați. Dar nu campioni. Ați enumerat la un moment dat o serie de probe pe care le-a practicat, a concurat în cadrul acestor probe la campionatele naționale și la alte competiții. Care credeți, în opinia noastră, ca și antrenor al lui, că ar fi cea mai potrivită, care i s-ar potrivi cel mai bine lui Raul? După rezultatele avute până acum și ăsta, undeva mă duc totuși, gândirea mea îi proba de 1500. Dar inclusiv mă gândesc și eu am un semn de întrebare înspre lung, care inclusiv o să încercăm, am discutat și cu el, o să încercăm niște curse lung însemnând următoarea probă, care e o probă olimpică, e 5000 și să vedem ce se va întâmpla. Să le încercăm până la campionat, dar eu zic că aici dacă facem ceea ce trebuie, va poate. De aia și rezultatul din sală 4 minute și în proba de 1500 a avut participările la concursurile internaționale la care a participat. Domnule Nelian, o competiție la care cred că nu mulți sportivi probabil nici măcar nu aspiră sau nu au șansa să participe, a fost Jocurile Olimpice ale Tineretului European, dacă nu greșesc, la Baku în 2014, unde
Raul Crecan a obținut un meritoriu loc 10. Deci, la nivel de Europa s-a ținut trialul olimpic, care a avut ca scop calificarea la Olimpiada, la Jocurile Olimpice de cadeți. Acolo a participat Raul în proba de 1500, unde, după calificările din serii, a obținut un meritoriu loc 10. Deci, cât un campionat european, ca să zicem așa, unde a obținut loc 10. Înainte de aceasta a participat la Festivalul Olimpic a Tineretului European. Asta e rezervat juniorilor 2 doar în primul an. Așa sunt rezervate. Și am mai avut participare internațională la Balcaniadă, unde a obținut un loc 6. Acumulând toate, deci nu putem să zicem că e un loc 6, dar se putea și mai bine, dar plecând foarte aglomerat în competiții, deplasarea, factorii care au influențat negativ. Să spun așa, în performanța sportivă sau performanța sportivă nu se poate realiza, cum spuneați dumneavoastră, fără un caracter foarte bun, fără un comportament în societate, fără multe alte, să spun așa, aturi pe care trebuie să le aibă un copil, un sportiv, indiferent că vorbim la nivel de junior, de tineret. Cum se împacă Raul și cu școala? Pentru că aici e un subiect care trebuie dezbătut, care cred că se leagă una de alta. Mă refer la sport, la performanța sportivă cu performanțele școlare. Da, la nivel, cel puțin. La nivel de gimnaziu, Raul a mers foarte bine. A intrat la liceu fără probleme, dar a optat ca să, având un spirit de sportiv, să zic așa, a optat să meargă la liceul sportiv. Am discutat cu directorii cu asta, am reușit transfer la liceul sportiv în dorința de a fi mai lejer un pic sau de a fi școala mai optimă să vină în ajutorul performanței. Deci, oricine ce spune, nu numai Raul, că de data asta, nu totdeauna pot să zic așa, de data asta mă pot lăuda că am o grupă de copii cu minți. Nu totdeauna pot să zic lucrul ăsta sau nu mulți colegi poate să spună lucrul ăsta. Deci, grupa, cel puțin ăștia mari care sunt și în grupa de performanță la CSS Zalău, sunt o grupă de copii cu minți. Ce alți sportivi vin din urmă în acest moment de la clubul sportiv școlar? Sigur, vorbeam de Raul, de performanțele lui, performanțe notabile cu care, într-adevăr, nu mulți sportivi la nivel de copii și juniori se mândresc. Ce alți sportivi vin în acest moment? Da, după cum v-am mai spus și mai înainte, deci la nivel de juniori 1, care sunt ultimul an, din păcate, îi și Parge Robert. Deci anul ăsta vor participa sub egida CSS. Aceasta este situația și legile românești până la nivel de juniorat. Se poate participa sub egida clubului. De acolo ei o să hotărască ce cluburi sau depinde ce ofertă o să aibă. Dar vom rămâne cu alți sportivi de la anul, cum ar fi Florin Fiușco, care e junior 2 și anul ăsta sperăm, dacă nu o medalie, cel puțin în primii 6, garantat că o să avem niște locuri. Oneș Andrei, care o să încerc acolo, nu mă-l văd pe proba lui, o să fie pe proba de semi, probe lungi, 10.000 semi acolo, că sper că... Colegul Monel, deși proaspăt am înțeles că mai are un maratonist care într-adevăr va face față de aia și să nu zic chiar maratonist. Sportiv care o să alerge probe lungi, care nu au voie numai juniorii mari, deci cei mici nu-i lasă. Și intenționez să facem anul ăsta, să facem o echipă de semi. Să vedem măcar așa ca un test, unde și cum se... În rest, la nivel de junior 2 sunt două, trei fetițe care... Crina la Monel, Janet, Iulia la mine. Deci sunt niște copii care... La nivel de copii, deci la nivel de junior, la nivel de copii sunt niște copii 2-3, puțini, dar sunt copii care cum ar fi un Romoceanu Radu, care la vârsta de clasa 3 știe să alerge 6 km. Încă cere să alerge, deci jos pălăria. Vin, dar din păcate prea puțin. Care e și cea mai mare problemă cu care mă confrunt de 20 de ani de când nu vin. Dacă copiii ar veni în ziua de azi la stadion, ar fi... Da, din păcate,
nu doar la nivel de performanță, vorbim și la nivel de sport de masă, copiii sunt tot mai puțini, o să dezbatem în partea a doua a emisiunii. Aș vrea să vă întreb în încheierea primei părți despre ceilalți antrenori din cadrul secției de atletism a Clubului Sportiv Școlar. Mi-ați enumerat sportivi pregătiți de dumneavoastră, de Monel Sabou. Ceilalți antrenori ce spun? Cu ce se laudă, să spun așa, mai direct? Știți cum, nu aș vrea să fiu rău, dar nu am ce face de foarte mult, și anume de vreo 2-3 ani. Numai în discuții contradictorii și cu tot felul de lucruri urâte. Lucrez, nu pot să zic că lucrez, și au lucrat, dar rezultate foarte puține. N-am reușit să închegăm o echipă în care dacă fiecare dintre noi aducea câte un sportiv, uite că era o echipă formată și la semi, și la cross, și la toate. Din păcate și cei 4 care au participat la echipă sunt doar ai mei. După o lungă perioadă care a fost în Clubul Sportiv Școlar, colegul rusu Radu Andrei a plecat. A venit Monel, a plecat, n-a rămas sportiv, Monel a făcut o selecție asta și domnul rus Nicolae, nu știu ce ăsta, nu iese nimic. Doar cu asta. S-a pedalat-o foarte multă vreme, s-au cheltuit o căruță de bani pe grupe făcute, pe la Jibou, pe la ăsta, drumuri. Ăsta a rezultat. Până la urmă, rezultatele sunt cele care vorbesc, din păcate, cum spuneți. Și e foarte greu să pedalezi de la nivel de copii și până la juniori, să mergi doar singur, cum s-o lega și asta. Deci în 30 ianuarie competiție, în 20 februarie competiție, în 27 competiție, în 5 competiție, în 20 martie. Mai am noroc, acum mai merge Monel, dar astea în ultimii ani să știți că le-am făcut cam singur și remunerarea nu încă ne plângem, dar după o deplasare la București, de vinerea, de joia și până duminica, îți faci norma didactică dacă le iei ca ore pe aproape lună de zile, în care noi, ca antrenori, dar microbul microb și din 85 încoace, ca sportiv, o anumită perioadă, după aia ca profesor, se inoculează un microb acolo care e greu scăp de el. E greu, da, de scos. Da, luăm o scurtă pauză de publicitate și revenim cu partea a doua a emisiunii. Am revenit cu partea a doua emisiunii Arena Sportivă. Alături de mine în studioul Sălăjanul TV este Nelian Ianchiș, profesorul și antrenorul de atletism al Clubului Sportiv Școlar Zalău. Domnule Ianchiș, vorbeam de performanțele sportive obținute de Raul Crecan și despre ceilalți sportivi, ceea ce vine din urmă. Din câte știu, dacă nu greșesc, la secția de atletism, Clubul Sportiv Școlar în cei peste 30 de ani a obținut peste 100 de titluri naționale, la care dumneavoastră ați contribuit sigur și ca sportiv și ca antrenor. Sunt câteva dintre ele care v-au rămas așa întipărite în minte? Da, cu siguranță. În momentul când au fost primele medalii, vorbesc pentru mine ca sportiv. Clubul Sportiv Școlar a fost ceva deosebit la începutul carierei fiecare sportiv. Primele sunt de neuitat. Și au venit destul de repede. Destul de repede și spun asta pentru că numai la 2 ani de pregătire deja, pe vremea aia, am avut colegi talentați în care am obținut medalii, un titlu cu echipa la nivel de junior 2x4x4, campioni naționali. Am reușit să fim campionii României la ștafeta liceelor, cum se numea pe vremea aia. Era o ștafetă mai atipică, cum ar fi 800, 400, 200, 100. Și atunci cu ștafeta liceului numărul 1 era pe vremea, am reușit, deși eram mai mici, asta eram o echipă închegată și am reușit și am obținut medalia de aur. Deci sunt rezultate care au venit prima dată și care nu se uită niciodată. Și venind încoace în cariera de antrenor,
la fel. După o viață de sportiv, îți aduce aminte de primele medalii care vin ca și profesor în meserie, să zici așa. A fost un argint la junior 3 la Săuca, un bronz. Deci sunt primele medalii care se țin minte. Alături de dumneavoastră, ca sportiv vorbim în acest moment, au fost o serie de alți atleți și alți sportivi care au practicat și alte sporturi, nu doar atletismul, sportivi care probabil și acum țin, să spun așa, pereții, umplu pereții cu tablourile lor, sportivi care de-a lungul anilor au obținut performanțe deosebite. Care ar fi, în opinia noastră, să spun așa, cei mai emblematici pentru club? Dacă discutăm așa un pic de istoricul clubului sportiv școlar, s-au obținut rezultate bune și chiar foarte bune. Dacă la un moment dat, la 35 de ani, la aniversarea clubului sportiv școlar, am făcut o broșură, o cărticică, să zicem așa, unde sunt menționate, pot să zic, căruța de medalii de aur, argint și bronz, participările internaționale. Dar, într-adevăr, unii se remarcă un pic mai peste nivelul mediu, să zic așa. Păi o să vă spun așa, cel puțin la nivel de atletism, e Gheorghe Gușet, care e coleg la CSM acum, care a avut și o participare la Olimpiadă. Din clubul sportiv școlar a început sportul și Cristina Ilo, care tot așa a avut o participare la Olimpiadă. Deci, Monel Sabău, care a avut participare la competiții internaționale și mulți alții. Olimpia Pop, deci avem sportivi care au participat la concursuri internaționale, balcaniade, campionate și alte cele. Dar vreau să menționez că pe vremea aia, când rezultatele s-au obținut foarte bune, și asta să știți că pot să zic sincer că au fost alte condiții, alte vremuri. Și cum toată lumea o știm noi ca profesori în ziua de astăzi, deci nu lucrăm cu materialul valoric cel mai bun, lucrăm cu ce ne vine. Știm cu toții problema sportului în ziua de astăzi și a celui de masă, tentația copiilor sau amalgamul de tentații care l-au în ziua de astăzi, nu pe vremea ca aia cum eram noi, care îi distrage, ca să nu vorbim probabil de condiții materiale, de nivelul de poluare și o grămadă de factori care nu vin în favoarea sănătății populației copiilor, nu neapărat în practicarea sportului de performanță. Și de aia eu am impresia că și performanțele, nu numai în clubul sportiv școlar, în general și la nivel național sunt mai Bun, dar ce ar trebui făcut, practic, pentru a-i atrage pe copii? Aici, sigur, vorbim spuneți la un moment dat de partea materială, dar cred că și chiar și interesul părinților pentru copii, pentru a face sport, pentru că știm și o spunem cu tristețe, pentru că, să spun așa, obezitatea începe să devină o problemă majoră de câțiva ani și continuă, se pare că nu se oprește și iar odată cu aceasta și interesul copiilor este tot mai scăzut pentru sport. Vorbim la început, sigur, de sport de masă și pe urmă de performanță. Deci eu am o vorbă așa și o folosesc foarte mult mai mult între prieteni și nivelul de cultură. Că nivelul de cultură influențează enorm, inclusiv la nivelul ăsta de practicare a sportului de masă. Primul rând pentru sănătate și apoi pentru performanță. Eu ca experiență vă spun. Dacă odată în lumea asta am ajuns pe vremea veche și am făcut antrenament în afara granițelor și când făceam un parcurs, că nu totdeauna ai condiție de a merge la stadion și în locuri adevărate, făceam prin parcuri. Atunci am rămas foarte surprins, fiind și mai tânăr, lumea te aplauda. Am venit, am făcut în țară același lucru, pe vremea lumea îți râdea de tine și asta. Și atunci eu zic că cu niciun fel de răutate e nivelul de cultură. Când o să aducem și nivelul de cultură, domnule, ca să vadă, sau pe când o să-și dea seama ce beneficii are mișcarea, din păcate o să fie prea târziu, după cum spui. Deja am ajuns la asta. Un alt lucru sunt condițiile. Condițiile.
Pe vremea aia erau mai multe lipsuri, ca să zicem așa. Lipsuri de materiale, de alte cele. Probabil că banii erau. Dar acum sunt bani. Sunt materiale, scuzați-mă, nu sunt bani. Ce vreau să vă spun? Că acești sportivi care, dacă facem acum un bilanț din două competiții, din două care le-am discutat mai înainte la nivel de sală, la nivelul clubului sportiv, din două competiții, o medalie de bronz, 2 locuri 4, 2 locuri 5, un loc 6, din două competiții. Dacă vă spun că n-au primit un pantof de alergare din 2014, și atunci ce? A avut o săptămână de cantonament. Ce putem? Și ne batem din condițiile de, am mai spus-o și mai alergare pe șosea, alergare pe dealuri și alergare pe pista din Zalău și mergi și concurezi în sală cu Coritan cu 200, unde nu știu dacă o să ajungem la capitolul ăsta am fost Pitești, domnule, are o tradiție. Înțeleg, primarul lor unde îi, dar toți plâng după el, domnule. Le-a făcut, a făcut un stadion, domnule, pe lângă stadionul de fotbal, a făcut un stadion de încălzire cu Coritan, cu tot ce vrea, am făcut un stadion de concurs la nivel european. Și atunci, noi aici, ei acolo. Și concurăm. Deci omul de pe locul 3 acum a fost de la Pitești. Bun, sau de multe ori îi depășim. Sau în alte competiții ajungem să depășim. Dar, totuși, o diferență. Bun, dar totuși, în aceste condiții nu mai putem vorbi de performanțe, sau chiar vorbim de performanțe, în condițiile în care, sincer vă spun și o spun cu părere de rău, pentru că mai bine vorbeam de pista de Coritan, cum spuneați adineauri, în urmă cu aproximativ o lună, înainte să ajungă Paula la acea cursă care a adus calificare la Olimpiadă, o vedeam alergând pe zgură, pe zgură, era în acel moment la antrenament, dar efectiv pot să spun că alerga în mlaștină la cum arăta zgura după o ploaie puțin mai zdravă, ne-aș putea spune. Deci, stadionul din Zalău, nu știu cât și cum știu, pe lângă că e în pantă, pe lângă că nu are distanța care trebuie. Nu ar fi o mare problemă. La o ploaie mai consistentă, deci imocilă. Drenajul ăsta e distrus. Aleargă. Ieri, unul dintre copii a călcat pe o piatră, e un bolovan în pistă chiar la intrare, care se vede ori, a călcat și a întors piciorul. Noroc că a lăsat și nu s-a întâmplat nimic. Dar oricând ne putem accidenta, care sunt lucruri mai grave. Ca să nu mai vorbim de condiții. Sauna de la stadion a fost pe butuș de nu știu când, la nivel de municipiul Zalău, să nu fii în stare să ai la stadion o saună, să nu o luăm, că deja pe holurile din stadion, la glumă, cred că nu-i râsul nostru, dar vă spun, deja s-au format stalactite și stalagmite. Așa e. Apa caldă, vestiarele sunt într-un hal fără de apa caldă o jumătate de oră și jumătate intră în vestiar decât să stea în locurile cu dușuri. Sigur, vorbim de niște condiții insalubre, nu este chiar strigător la ce se întâmplă. N-avem ce face, eu inclusiv am făcut demersuri cât îmi stă mie în putință. Am cerut la directorul meu, am înaintat hârtii cât am putut ăsta, dar din păcate tot acum. Ca să vă dau un exemplu, discutam de Pitești. Am un coleg, un prieten foarte bun, prieten de când făceam sport. E profesor acolo. M-a dus și mi-a arătat, vrei să-mi faci sânge rău? Mi-a arătat mașină de făcut gheață, vestiare, sală de forță, saună. Deci, incomparabil. În acele condiții putem vorbi de performanță. N-avem. Suntem în secolul 21 totuși. Vorbind de, rezumându-ne la bazele sportive, domnul director al Clubului Sportiv Școlar Zalău, Dorian Faur, spunea într-o emisiune anterioară de un anumit centru de pregătire, probabil strict al Clubului Sportiv Școlar, de care ar beneficia sportivii care vin la dumneavoastră, și aici dânsul se referea în special la cei care provin din localitățile limitrofe municipiului Zalău. Se referea chiar și la o microcantină, chiar și la câteva camere în care să locuiască sportivii, sau dacă ar fi un turneu de volei, de handbal. Este un vis frumos, să-i spun așa, sau chiar ar putea fi o chestie realizabilă? Deci, dacă factorii locali ar fi mai implicați și ar dori, eu zic că n-ar fi doar un vis. Dar, deocamdată, discutăm un vis frumos, care cu toții îl știm că trebuie și că duce la mare performanță și cu toții avem nevoie. Dar care, din păcate, cred că e foarte greu realizabil. Știu, am discutat cu domnul director,
încerca să găsim tot felul de variante. Dar trăim cu speranță. Eu sunt, din punctul ăsta de vedere, după cum am văzut ultima perioadă, sunt sceptic. Dar să știți că eu odată în lumea asta, când făceam sport, eu am stat câțiva ani într-un asemenea centru, ca să zic așa, unde, de la școală, până la pregătire, până la odihnă, până la masă, până la stadion, sală, totul era la un loc. Și într-adevăr s-a făcut performanță. Și anume în Centrul Olimpic de Pregătire de la Deva, unde se pregătește și malea gimnaste și, domnule, îi altceva. Și atunci poți să speri și poți să mergi pe sigur. Așa. Condițiile se asimilează până la urmă cu performanța sau performanța se asimilează cu condițiile în care te pregătești până la urmă. Deși, după cum vedem, ies performanțe, condiții mai precare, dar asta îi sacrificiu sportivilor și a profesorilor. Sportul de performanță din Sălaj, la nivel general, aș vrea să vă întreb. Sigur, aici incluzând și echipele de volei, de handbal, fotbalul, probabil o echipă cu care ne putem mândri mai puțin în această perioadă. Cum vedeți dumneavoastră, să spun așa, totul ca și sport de performanță, cum e privit? Pentru un municipiu cum e Zalău. Sportul de performanță din Zalău, din Sălaj, are anumite culoare, ca să le zic așa. Deci are o tradiție. Avem o tradiție foarte frumoasă pe volei, avem o tradiție foarte frumoasă pe handbal și atletismul, boxul, etc. Din punct de vedere al fotbalului, vă spun sincer, nu e prima dată când au fi și ăsta, nu e posibil așa ceva ca o echipă de fotbal care inclusiv primește bani din impozitele pe care le dăm noi, după voia unora, vă dau exemplu, să facă ei legea pe un stadion care e a tuturor. Și vă spun și de ce. Un campion național, un om care a adus, dacă ne uităm, 10 medalii, nu are voie să calce pe marele stadion, pe marele gazon al municipiului Zalău. Și vă dau și un exemplu. Odată, când făceam și eu sport, am fost pe Dinamo. Mă pregăteam pentru Dinamoviada de la ruși, pe vremea aia. Și acolo antrena, eu zic că un om de valoare, care într-adevăr știe ce e performanța, și se numește Mircea Lucescu. Antrena pe Dinamo pe vremea aia. Noi învățați de aici, din Zalău, de la Deva, că și acolo e exact aceeași problemă, o divizie a 17 care aveau ei acolo, același lucru făcea. La un moment dat au fost pari cu sârmă ghimpadă pe lângă stadion. Și noi ne-am dat jos de pe iarbă. Și a venit Lucescu, deci asta se poate confirma de antrenorul care a fost de sportivi. Ce faceți? Păi ne dăm jos de pe. De ce? Păi nu faceți performanță? Ba da, uite cum. Și la un moment dat zice, domnule, sunteți sportivi de performanță. Dinamo s-a antrenat și Dinamo e o echipă care, eu zic că nu o comparăm nici cu Zalău, nici pe asta. Noi făceam lansate în diagonală, deci nu pe margine așa cu asta, și Dinamo s-a antrenat. Dom'le, toată lumea face performanță, sunt oameni care știu ce înseamnă performanță. Din păcate. Din păcate, la nivelul nostru... La nivelul nostru, asta e un exemplu ce v-am dat cu fotbalul și vreau să și închei, că nu vreau să zic mai multe, din cauza asta, nici nu mă uit la sportul ăsta, nici la televizor. Sunt cu totul alte sporturi care... Probabil de multe ori n-ați pierdut nimic să... La nivel de gândire sau din cum să vă spun, unor interese, se fac și greșeli. Și vă spun și de ce. Suntem o mână de oameni. Zalău, Sălajul, e un județ mic, e un oraș mic. Nu e posibil că la nivel de atletism să ai tu 3 secții. Bun, 3 secții, eu sunt de acord, nu 3 secții, vorbesc 2. Una la nivel de junior și una care să aibă continuitate. La nivel de, cum ar fi CSM-ul, la nivel de senior. Nu vii tu la nivel de junior să împarți și puținii care suntem să împarți în 2, și anume LPS, CSS. S-a dovedit și fără, cum să vă spun, fără rezultat, și anume vă spun fără rezultat, că calculul doar a profesorului 2 de-a noștri cu 2 de-a lor, eram campion național. Am făcut în anul trecut, pe vremea asta, am făcut o dublă cu liceu și uitați rezultatele. Medalie. Deci noi nu vrem medalii pentru județ, că am despățit în 2 și lăsăm pe alții.
Deci cazul concret, se adeverește. Deci la nivel de populație, număr de locuitori și asta, să împarți în două. Eu nu văd corect lucru. Să faci tu secții paralele, asta o văd doar interes. Bun, ca și finanțare a sportului de performanță. Vorbim aici de sportul la nivel de echipe și sporturile individuale. Cum vi se pare? Pentru că toată lumea e destul de mulțumită. Vorbesc de antrenorii de la sporturile individuale. Nemulțumită. Nemulțumită, da. Spuneam că e nemulțumită. Da. Eu să vă dau un exemplu. Sunt proiectele la care se fac la nivel de Consiliu Județean. Și o mare problemă cu care se confruntă sportul la nivel de juniorat, sunt foarte mulți copii talentați la nivel rural. Și o statistică ne arată lucrul ăsta, că dom'le, peste 80% din sportivii de performanță provin din mediul rural. Prunși crescuți la țară, cum le zic eu. Am făcut o statistică și am cerut undeva 1000 de lei calculat, deci 100 și ceva de lei per sportiv, să-l aduci, să-l ții în condiții, să-l ții într-un cămin și să-i dai o mâncare la cantină. Până la 1000. Și a fost depus la Consiliul Județean, la care s-a spus că nu se poate sau n-a fost aprobat și nu vă supărați. Deci noi ținem echipele din ziua de astăzi și handbal și ăsta, cum poate o să fiu rău, dar sportiv de performanță, jos pălăria, dar eu îi văd cu ghilimele de rigoare și un fel de mercenari. Vine să joace și pentru bani, joacă și pleacă, sigur că da. Deci asta este. Și vine Consiliul Județean și cum îi, începând de la o Paula care va participa la campionatul, la Jocurile Olimpice și cei toți care au rezultate și au reprezentat Sălajul la competiții internaționale, nu sunt băgați în seamă. Și jocurile se împart, practic, banii se împart în două. O știm, în 3, hai să zicem. Dar în 2 mari. Handbal și asta. Dom'le, să fie și pentru ăștia. Nu, dom'le, nu. Da, jocuri, cheltuieli mai mari, înțelegem. Dar aici nimic. Și atunci nu ne mirăm de... Deci rezultatele vin cum vin. Vin cum vin. Dați-mi voie să mă întorc să vă spun alt lucru. Eram student în Cluj. Și acolo, în parcul din Babeș, care acum e extraordinar, nu exista pistă de sintetic. Dom'le, sportivii de pe vremea aia, în special atleții, am dat la lopată și la robă și am turnat culoarul 1. Culoarul 1 de pe pistă l-am turnat în beton și s-a lipit coritan. Și s-a făcut performant. Nu ne trebuie, nu cerut nimeni pista, domnule, discutăm. Domnule, faceți un culoar. Ce înseamnă, domnule, să torni pe un culoar care are 1,20 m, lățime 4, să torni beton? Deci, ca exemplu, facem o comparație. Sigur, atunci făceai totul pentru a face performanță. Și am făcut toți sportivii. Da, în ziua de azi, din păcate, sportivii probabil nu mai vin nici în momentul în care vorbim că e totul gata, să spun așa, nici în acele condiții nu mai vin. Da. Dați-mi voie să vă spun, nu mai e departe. Lumea la nivel de Zalău vrea să alerge, vrea să facă mișcare. Nu are unde. Inclusiv, vorbim de nivel de stat. Nu avem un stadion unde să poată și lumea să vină. Vine în condițiile de ploaie, mizerie. Eu sunt pe stadion zi de zi, că asta e meseria, că sunt pe stadion și pot lucra, că sunt afară sau că suntem pe unde suntem, pe șoseaua ocolitoare a Zalăului, că sunt mai puține mașini, sau în cartierul Meseș, că sunt mai puține mașini, dar am văzut nenumărați oameni care vin seara să facă alergare de sănătate și asta e mizerie și nu se poate alerga. Da, cu atât mai mult că să nu fim, lumea nici nu înțelege că vin și ne încurcă și pe noi de multe ori în antrenamenturile speciale. Dar nu asta e problema. Deci nu au unde. Până la urmă, chiar și Paula, ăsta ar fi probabil chiar și un subiect de presă, chiar și Paula Todoran a ajuns să se califice la Rio de Janeiro de pe șoseaua ocolitoare a Zalăului. Deci acum aici e un pic de discutat, să vă spun și de ce. Deci maratonul se leargă pe șosea. Deci pentru a alerga cursa de maraton nu neapărat trebuie pistă. Dar trebuie și aia, că se fac repetări, se fac repetări, se face tempo și așa mai departe. Dar pentru astea, să nu mai vorbim de probe tehnice. Deci la nivel de Zalău, probe tehnice nimic. Din cauza, asta numai din cauza condițiilor.
Nu că n-ar fi profesorii interesați să facă probe tehnici. Dar ne adaptăm, încercăm să ne adaptăm la condițiile care le avem. Da. Din păcate, timpul alocat emisiunii a expirat. Sunt convins că am mai fi avut multe de spus, dar într-o emisiune viitoare le vom dezbate. Eu vă mulțumesc pentru prezența în studioul Sălăjanul TV. Vă urez baftă în continuare. Sperăm să auzim de cât mai multe medalii, cât mai multe performanțe, pentru că Clubul Sportiv Școlar Zalău, așa cum ne-au obișnuit în ultimii 35 de ani, a adus mândrie Sălajului, Zalăului și județului. Doamnelor și domnilor, vă mulțumesc și dumneavoastră că ați fost alături de noi. Rămâneți cu programele Sălăjanul TV. Noi ne revedem săptămâna viitoare de la aceeași oră. O seară bună!